Salutare toată lumea, eu sunt Tudi și bine v-am regăsit la un nou episod de Clash of Clans de pe acest canal. N-am mai postat de mult un videoclip pentru că, să zic sincer, n-am avut nici un chef. N-am avut nici un chef. N-am. Așa. După cum vedeți, am o bază nouă. Mulțumesc Popic pentru ea. Ștefan Popa. Ua. Așa. Am fost atacat în ultima vreme de foarte multe ori. Încă am pierdut 21 de trofei și 20. Și ăsta m-a atacat numai cu arcașe. Iar 20, 13, 12, 11, 14, 14, 16, 13, 21. Puteți vedea cât timp n-am mai jucat eu Clash of Clans. Și da, ce pot să zic? Încercăm să dăm un battle, să vedem dacă ne pică sau nu cineva cu care putem lupta și să nu pierdem. Și obosit, e ora 9 dimineața, 9 și 10, hai să zicem. Și eu le-a cărăcit. Damn it. Bă, voi vedeți ce-mi pică? Ăsta are două mortare. What the fuck? Bum. Nu-l atac pe ăsta. Aici sigur are bombi și trape, deci... What the fuck? What the fuck? Cum, bă? Ce naiba? Bă, să-mi bea piciorul că nu pricep. Nu-l atac pe ăsta. Bă, ați văzut ce bază are? What the fuck? No, hai, mă, nu găsesc pe nimeni să dau și un atac. Da. Ăsta, jocul se gândește că sigur, eu care de-abia mi-am făcut DH6-le, o să-l atac pe unul de ce TH are? TH8, care are Barbaro, King Barbarian, și care are căcat de ce are, 4 mortare. Până m-a pus să-l bat, îl atac pe ăsta. Fie ce-o fi. Băi, când o venit gigant? Eu credeam că-s de-ai mei. Dar cine dracu folosește pentru defense giganții? Cred că iau 5 trofee. 7.
10 trofei, să zicem 18. Nu e mult, ce pot să zic. Nu, bun. Nu cred. No, da. Cam atât a fost cu acest episod. Voi a fost studii. Dacă v-a plăcut și mai vreți episoade de Clash of Clans, în continuare, nu uitați să apăsați butonul de like pentru că m-a ajutat foarte mult. Și noi ne revedem data viitoare. Salut!